Salut! Bună ziua! Cum te numești? Victoria, De unde vii? din Comuna Siris, raionul Strășeni. Crezi că poți câștiga 500.000 de lei? Fiecare crede în sine și cred și eu în sine. Ce talent ai? Fenomene cu bioenergia. Dar ce înseamnă asta, bioenergie? Este o energie cosmică cu ajutorul căruia poți vindeca oamenii și ce pot demonstra vizual, să lipească obiecte de palmă. Succes! Scena este a ta! Dumneavoastră vindicați lumea? În ce mod? Ca pe o minune, adică eu singur nu înțeleg de ce, înțelegeți? Este un dar, un talent. Mă doare capul. Dumneavoastră înțelegeți ceva foarte important. Pentru a vindeca trebuie o concentrare maximă, în liniște Și maximă. noi trebuie să fim în doi numai. E foarte multă lume, da? Clar. Trebuie. Eu zic să vedem ce facem cu voturile noastre, Tania. Eu nu știu dacă o să pot să ne arăt spectacol în etapa următoare. Eu o să spun nu. Maestre, da sau nu? Nu. Victoria, ai un talent înnăscut, dar ai 3 de nu din partea noastră.